Bună, dragă suflet! Mă bucur să te revăd. Astăzi vom parcurge împreună o secvență specială de asane combinată cu sunetul și cu respirația. Aceste secvențe sunt dedicate inimii neînfricate. O inimă neînfricată este o inimă care e deschisă și care are capacitatea să își observe fricile, să le conștientizeze atunci când ele apar, dar nu se lasă guvernată de acele frici, ci mai degrabă învață să le îmbrățișeze, să le binecuvânteze. Astfel, recunoscându-le că fac parte din unitate, inima neînfricată reușește să revină și să se concentreze pe puterea ei, de unde apare apoi liniștea, armonia, iubirea. Așadar, vom începe printr-o mudră specială. Căutăm salteluța, ne alegem o postură confortabilă, folosim pernuța pentru a îndrepta spatele într-o postură încrucișată. Dacă această postură nu este la îndemână acum, îndepărtăm pernuța, așezăm șezutul pe călcâi. Sau varianta a treia, la perete, te așezi folosind o pernuță sau chiar un scaun cu picioarele ori întinse, ori cu tălpile pe podea și genunchii îndoiți. Așadar, după ce ți-ai ales tu acum postura care te avantajează cel mai mult în acest moment, haide să îți arăt mudra care activează inima neînfricată. Folosește palmele și deschide-le. Așa, miști energic degetele, închizând și deschizând pumnii. Și începi și respiri abdominal. Inspiri pe 4 timpi, umflând abdomenul. Expiri, retrăgând abdomenul pe 4 timpi. Hai împreună. Inspiră. 2, 3, 4, retrage. 2, 3, 4. Foarte bine. Acum relaxează degetele și ia cele două încheieturi și pune încheietura dreaptă deasupra încheieturii stângi. Vei avea brațele încrucișate. Degetul arătător de la mâna dreaptă se încolăcește în jurul degetului arătător de la mâna stângă. Degetul mijlociu de la mâna dreaptă se încolăcește în jurul degetului mijlociu de la mâna stângă. Sar peste degetul inelar. Degetul mic de la mâna dreaptă se încolăcește în jurul degetului mic de la mâna stângă. Acum au mai rămas degetele mari. Degetul mare de la mâna dreaptă se încolăcește în jurul degetului mare de la mâna stângă. Așa arată. Așează acum degetele astfel încolăcite în dreptul pieptului. Vom recita împreună, ne vom folosi de puterea sunetului pentru a activa această mantră și folosind mudra inimii neînfricate prin felul în care am încolăcit degetele și le-am așezat la piept. Vom rosti împreună mai întâi sunetul Om, apoi vom rosti de 11 ori sunetul Om Dum Duraiei Namaha. Este o mantră. Om reprezintă sunetul primordial. Dum reprezintă sunetul forței, curajului, a puterii, a liniștii, a păcii. Duraiei este numele propriu al zeiței care reprezintă această forță. Este mama divină. Iar Namaha
reprezintă mă aplec către tine acum. Așadar vom spune întâi Om și apoi de 11 ori Om Dum Duraiei Namaha. Și începe să inspiri adânc umflând abdomenul. Pe expir rostim Om. Așa, foarte bine. O respirație adâncă. Și apoi rostim de 11 ori mantra inimii neînfricate. Om Dum Duraiei Namaha. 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 Apoi ușor, blând, închide ochii și lasă ca sunetele rostite să le simți. Simte efectul lor în corp, în corpurile energetice, emoționale, mentale. Este o mantră care activează inima neînfricată. Vei simți în plexul, în inimă acest lucru. Este o mantră care liniștește mintea. Este o mantră care are ecouri în corpul tău și caută tu să le simți unde anume au lucrat. Inspiră, umflă abdomenul, pe expir, relaxează. Desprinde degetele, unul câte unul. Începe cu degetul mare, arătător, mijlociu și degetul mic. Încet, blând, mișcă degetele, întrepătrunde-le, relaxează-le. Așează o palmă, sărută cealaltă palmă, apoi închide pumnii, deschide pumnii, închide pumnii, deschide pumnii. Foarte bine. Lasă brațele să coboare pe genunchi și caută să respiri abdominal. Inspiră, ridicând abdomenul, umflând abdomenul pe 4 timpi. Expiră, retrage abdomenul pe 4 timpi. Inspiră, lasă berbia să coboare în piept. Expiră aici. Inspiră, rotește capul către dreapta.
Când capul a ajuns în spate, încep și expir către stânga până în față. Și continui. Rotiri de cap sincronizate cu respirația. Inspir pe 4 timpi, expir pe minim 4 timpi. Și o ultimă rotație pe această parte. Și inversez sensul. Inspir către stânga până în spate. Expir către dreapta până în față. Și continui așa. Inspirul începe când bărbia e în piept, se duce către stânga. Iar când a ajuns în spate, începe expirul către dreapta până în față. Și ultima. Și apoi adu capul la centru. Pune degetele, buricele degetelor pe umeri. Inspiră și ridică coatele și fă cercuri mari cu coatele. Încep și inspir de jos până când coatele au ajuns sus. Când au ajuns sus, încep și expir către spate până jos. Și continui. Inspiră pe 4 timpi, umflă abdomenul. Expiră pe 4 timpi, retrage abdomenul. Continuă. Caută să faci cu coatele cercuri cât mai mari. Relaxează umerii, dar în același timp îi și ungi, rotindu-i bine. Când ai ajuns cu coatele jos, inversează sensul. Inspiră de jos către spate până când coatele ajung sus. Când coatele au ajuns sus, încep și expir către față până jos. Și continui. Inspiră, umfle abdomenul pe minim 4 timpi. Expiră, retrage abdomenul, fără să grăbești expirul. Tot pe minim 4 timpi. Și continui. Cercuri cât mai largi, întins cât mai bine. Coloana, tragi de coate în sus. Tragi de coate cât mai jos. Și ultima. Și relaxează. Îndepărtează perna, deschide picioarele lateral și caută să faci deschideri laterale. Inspiră, brațe sus, pe expir, deschide lateral dreapta. Inspiră, sus, pe expir, deschide lateral stânga. Încep și inspiri până sus. Când ai ajuns sus, încep și expiri lateral dreapta. Când ai ajuns jos și ai terminat de expirat, încep și inspiri până ajungi sus și expiri către stânga. Și ultima, inspiră, umfli abdomenul, pe expir retragi abdomenul și apoi revină la centru. Încrucișează picioarele și adu palmele în față. Vei face un hop către față până când vei ajunge în sprijin pe palme. 1, 2, 3 și hop.
Șezutul a trecut pe deasupra picioarelor. Depărtează picioarele și așează-te în postura mesei. Aici arcuiește spatele. Inspiră, privirea este în tavan, ridică de șezut și lasă umbilicul să coboare foarte jos. Pe expir, arcuiește coloana și trage de buric ca și cum ar vrea să se lipească de abdomen, de spate. Și continuă. Inspiră, umflă abdomenul. Pe expir, minim 4 timp, 2, 3, 4. Arcuiește coloana. Continuă. Inspiră, 2, 3, 4. Expiră, 2, 3, 4. Și ultima. Inspiră, 2, 3, 4. Privirea în tavan, bărbia sus. Pe expir, bărbia se duce în piept. 2, 3, 4. Împingi în brațe și în genunchi pentru a întinde foarte bine coloana. Revină la centru. Aici, ridică brațul drept și piciorul stâng. Caută-ți în față un punct de echilibru și te concentrezi în el. Încoardă abdomenul și respiră. Inspiră, umflă abdomenul. Expiră, retrage. Încă 2 respirații. Inspiră, umflă abdomenul cu abdomenul contractat. Expiră, retrage. Și ultima, inspiră, umflă abdomenul. Expiră, retrage. Rămâi în această postură și caută să aduci călcâiul și vârful degetelor ridicate cât mai aproape de tine, de cap. Ia brațul drept și te uiți foarte bine concentrat în punctul fix și cauți să prinzi piciorul din spate. Atenție că să-ți găsești echilibru. Dacă postura nu este foarte bine în echilibru, e posibil ca palma care te sprijină pe saltea să nu fie de dedesubtul umărului, așa că o muți ușurel până când ajunge de dedesubtul umărului. Și simți că te sprijini foarte bine în piciorul de pe salteluță și în palma de pe salteluță. Dacă simți presiunea mare pe încheietura de la palma de pe salteluță, ridică buricele degetelor și te sprijini pe buricele degetelor. Așa, și respira aici. 2 respirații cu abdomenul umflat. Ușor desprinde, adu palma pe salteluță, piciorul tot pe salteluță, inspiră și pe expir lasă șezutul să coboară cât mai aproape de călcâie și fruntea pe podea, se odihnește. Postura copilului, balasana. Dacă nu reușești să ajungi cu șezutul pe călcâie, ia-ți pernuța, așează-o deasupra călcâielor și folosește-te de ea ca să te sprijini. Și revină cu fruntea pe saltea. Respirații abdominale adânci aici. Inspiră pe 4 timpi, umflă abdomenul. Expiră, retrage. Încă o respirație abdominală. Și la capătul expirului, inspiră pe 4 timpi, umflă abdomenul și expiră aici la centru. De data aceasta, vei ridica brațul stâng, te vei uita într-un punct fix din față. Atenție ca brațul drept să se poziționeze de dedesubtul umărului drept.
Dacă simți presiunea mare pe această încheietură, poți să te ridici pe buricele degetelor și apoi să mai alternezi. Mai așezi palma în sprijin pe încheietura mâinii, apoi alternezi, ridici pe buricele degetelor și tot așa în timpul posturii ca să nu pui presiune prea mare pe încheietura de la palmă. Inspiră, uită-te în punctul fix din față, ridică brațul stâng. Expiră, ridică și piciorul drept. Avem brațul stâng și piciorul drept ridicate în același timp. Contractă abdomenul și respiră abdominal. Inspiră pe minim 4 timpi. Expiră pe minim 4 timpi. Și continuă. Încă 2 respirații în această postură. Și la capătul expirului, du mâna stângă către spate, adu piciorul din spate ca să-l cuprinzi. Opa! Te susții bine în piciorul de jos și în palma care este pe salteluță. Ridici de genunchiul din spate și te uiți în punctul fix și respiri. Postură menită să deschide lateral pieptul. Lucrează centrul pieptului, abdomenul prin faptul că e contractat și șezutul și alternativ cele 2 pulpe superioare. Respira aici, fiind foarte bine concentrat și concentrat. Inspiră, umflă abdomenul și pe expir relaxează, așează genunchiul drept pe podea, lasă șezutul să coboare către călcâie, fruntea pe podea, brațe relaxate, ori în față, ori pe lângă picioare. Și respiră. Inspiră, umflă abdomenul, pe expir retrage. Și continuă așa, încă 2 respirații adânci, în postura Balasana, postura copilului, postură regenerantă. Inspiri energie, expiri orice rezidu de care corpul tău nu mai are nevoie. Ușor desprinde fruntea de pe podea, adu alternativ câte o palmă în dreptul capului, inspiră și revină la centru. Fă un pas înainte cu palmele și lasă burtica să coboare pe podea. Aici pieptul coboară și el pe podea. Inspiri și ridică picioarele să fie deasupra podelei cât mai sus, cât de sus poți tu. De aici inspiri și ridică și brațele sus, cât de sus poți tu. Și respiră abdominal. Inspiră, umflă abdomenul. Expiră, retrage. Ușor blând, mută palmele către spate, ca un avion. Și respiră aici, cu pieptul deschis, cât mai ridicat, cu cât arcuirea este mai mare a coloanei, cu atât pieptul este mai deschis. Și respiră aici, abdominal. Inimă neînfricată, activezi, deschizi pieptul către iubire, către pace, către liniște. Expiră și lasă brațele să se odihnească
pe podea. Pune un obraz pe podea și respiră aici. Continui să controlezi respirația. Pe inspir, minim 4 timpi, umfli abdomenul. Pe expir, retragi. Și este foarte bine, cu cât poți să lungești mai mult, respirația în această postură. Caută să inspiri pe 6 timpi. Expiră pe 6 timpi. 2, 3, 4, 5, 6. Inspiră pe 6 timpi. 2, 3, 4, 5, 6. Expiră pe 6 timpi. 2, 3, 4, 5, 6. Și continuă așa, în ritmul tău, încă 4 respirații abdominale, rănitoare, binefăcătoare, regenerante. Și ultima respirație. Iar la capătul expirului, arcuiește degetele de la picioare, pune palmele în dreptul capului, așezate pe podea, și împinge în palme și în genunchi și așează-te în postura câinelui cu capul în jos, Adho Mukha Svanasana. Aici lasă capul relaxat, capul atârnă și caută să duci șezutul cât mai în spate și cât mai spre tavan. Dacă călcâiele nu ating podeaua, nu-i nimic, rămâi cu degetele de la picioare arcuite. Aici lași capul să atârne relaxat și respiri abdominal. Respiri pe minim 4 timpi. Apoi ușor începe să pășești până când picioarele ajung în dreptul palmelor. Inspiră jumătate de ridicare. Pe expir, lasă capul să atârne necontrolat. Palmele ating podeaua. Dacă nu ating, îndoaie genunchiul ușor pentru a lăsa palmele să atingă podeaua. Aici, 2 respirații abdominale pe minim 4 timpi. Așa, foarte bine. Acum, încrucișează degetele de la picioare și sprijină-te în brațe lateral pentru a lăsa șezutul să coboare pe podea, pentru a urma o altă secvență de deschidere a pieptului. Întinde-te pe spate și așează genunchii îndoiți cu tălpile pe podea. Tălpile caută să vină cât mai aproape de șezut. Aici, ridică șezutul în postura podului. Brațele se odihnesc pe podea. Privirea este în tavan și respiri 2 respirații abdominale, pe minim 4 timpi. La capătul celei de-a doua respirații,
ridică picioarele pe vârfurile de la picioare. Șezutul ridică cât mai sus și pentru a arcui maximum cât poți tu de tare coloana și te sprijini pe degetele de la picioare, iar brațele se așează deasupra creștetului capului. Dacă simți presiune prea mare în genunchi, lasă tălpile să coboare pe podea, du-le o idee mai în față și din nou ridici aici pe buricele degetelor. Te ridici cu degetele arcuite și spatele cât mai ridicat. Și începi și respiri. Pe inspir, umfli abdomenul și aduci brațele, le miști până când ating podeaua în față. Când au atins podeaua, începi și expiri și aduci brațele către spate până când dosul palmelor atinge podeaua. Și începi. Inspiră, brațe sus, expiră, când ai atins podeaua, începi și expiri și aduci brațele către spate. Și continui. Amintește să ridici șezutul cât mai sus și să-l menții aici. Inspiră. Adu brațele către față. Expiră, du-le în spate. Și continuă. Caută să sincronizezi respirația cu mișcarea. Aceasta înseamnă putere de concentrare. Când reușim să sincronizăm respirația cu mișcările, puterea de concentrare ne crește. Iar mulți înțelepți spun că adevărata cale către unitate, către iubirea universală, este calea concentrării. Așadar, să căutăm să ne concentrăm mișcarea sincronizată cu respirația. Și ultima mișcare. Iar când ai ajuns cu brațele în spate, le lași acolo, lasă șezutul să coboare ușor pe podea și întinde picioarele și respira aici cu brațele deschise către spate. Inspiră pe minim 6 timpi, retrage pe minim 6 timpi. Și începem împreună. Inspiră. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Expiră, retrage. 2, 3, 4, 5, 6. Și apoi continui încă 3 respirații în ritmul tău. La capătul ultimei respirații, răstăgolește-te către stânga până ajungi pe abdomen. Aici împinge în brațe și în genunchi până când ajungi din nou în postura mesei. Așează brațele de dedesubtul umerilor, iar genunchii sunt depărtați la nivelul șoldurilor. Aici inspiră și du brațele ușor mai în față. Arcuiește degetele de la picioare, împinge în ele până când ajungi în câinele cu capul în jos. Și de aici împinge în brațe până când șezutul ajunge cât mai în spate și cât mai sus, spre tavan.
De aici coboară ușor în scândură. Ajută-te de brațe să le plimbi până când ajungi cu palmele de dedesubtul umerilor și cu șezutul aliniat, drept, ca o scândură dreaptă. Respiră aici o respirație. Răsucește laba piciorului stâng, sprijină-te în ea și pune laba piciorului drept deasupra pe salteluță. Așează palma stângă de dedesubtul umărului stâng și deschide corpul în lateral. Aici ușor ridici piciorul drept în aer. Inspiră și pe expir lasă piciorul jos și apoi deschide pieptul către spate, privirea este în tavan. Brațul care este deasupra vine deasupra capului. Și o respirație adâncă aici. Pe expir, cobor brațul drept lângă brațul stâng, genunchii se așează pe podea, coboară în balasana. Poziția copilului. 2 respirații regenerante, binefăcătoare aici. La capătul celui de-al doilea expir. Revin din nou în postura mesei. Dacă simți că încheieturile țin prea tare, poți să te așezi cu coatele pe podea. Este o altă variantă. Sau poți să te ridici pe buricele degetelor. Dar e posibil ca acest lucru să fie mai greu. Așadar, recurge la ce ți este ție mai ușor acum. Inspiră și vom schimba sensul. Eu mă voi roti către partea cealaltă, pentru că vom schimba mâna. De data asta ești în sprijin pe mâna dreaptă. De data asta arcuiești degetele de la picioare, vii în câinele cu capul în jos. Și de aici cobori în postura scândurii, cu privirea în salteluță. Aici te susții în degetele picioarelor și în palma stângă ca să muți mâna dreaptă de dedesubtul umărului drept. Odată mutată, gândește-te dacă vrei să o ții așa sau vrei să cobori înstând pe cot, pentru a reduce presiunea din încheietura dreaptă. Așează cantul labei piciorului drept pe podea și deasupra laba piciorului stâng. Inspiră și ridică brațul lateral. Respiră aici. Inspiră, ridică piciorul stâng sus. Pe expir, cobori. Și apoi deschide brațul către lateral, privirea în tavan. Și aici lași brațul deasupra capului. O respirație. Pe expir, cobori ambele brațe pe podea. Susții bine în abdomen ca să cobori fruntea pe podea. Respira aici. Regenerant, binefăcător. Încă 2 respirații abdominale. La capătul celui de-al doilea expir, revine în postura mesei. Arcuiește degetele de la picioare, ridică șezutul în câinele cu capul în jos și de aici pășește până când ajungi în față, cu picioarele în dreptul palmelor. Coboară aici capul care atârnă cu gâtul necontrolat. Inspiră, tu piciorul stâng, cu genunchiul stâng, așezat pe podea,
laba piciorului stâng întinsă pe podea, brațe sus, privirea în tavan, bărbia în tavan. Pe expir, coboară brațele, arcuiește degetul din spate și adu piciorul drept paralel cu piciorul stâng, depărtat la nivelul șoldurilor. Retenția respirației, genunchi, piept, bărbie pe podea. Inspiră, cobra. Pe expir, arcuiește degetele de la picioare, înclinele cu capul în jos. Expiră aici. Inspiră, adu piciorul stâng în față, genunchiul piciorului drept este acum pe podea, laba piciorului drept întinsă. Inspiră, abdominal, brațe sus, privirea în tavan. Pe expir, lasă brațele să coboare, sprijină-te în cele două brațe din față și în piciorul din față, arcuiește degetele de la piciorul din spate și fă un hop cu piciorul din spate către față. Hop. Expiră aici. Inspiră, brațe sus, deschide pieptul, arcuiește spatele. Pe expir, brațele la piept. Vom căuta o ultimă postură, întinși pe spate pe salteluță. Așadar, coboară, îndoaie genunchii, mută brațele la spate, șezutul pe podea, întinde corpul pe podea. Inspiră și pe expir lasă brațele să se așeze în dreptul umerilor, lateral pe podea. Corpul tău formează un T acum, cu brațele și cu picioarele. Inspiră, adu genunchii la piept. Pe expir, lasă genunchii să coboare către stânga, iar privirea este către brațul drept. Respiră aici. O postură care răsucește coloana, foarte benefică coloanei și care deschide pieptul pentru inimă neînfricată. Respirații abdominale, lungi, pe minim 6 timp. Inspiră. Și o ultimă respirație pe această parte. Iar la capătul expirului începe să miști de picioare, să aduci genunchii la piept, la centru. O respirație aici. Iar la capătul expirului, lasă genunchii să coboare către dreapta. Atenție că ambii umeri sunt cât mai aproape de podea. Ideal, sunt amândoi pe podea. Cauți să deschizi pieptul, astfel încât umărul stâng să rămâne pe podea, iar privirea este către palma stângă. Și respiri aici. Închide ochii, să te interiorizezi și să simți ecourile acestei posturi combinate cu respirația în corp. Inimă deschisă, energizată, puternică, inimă neînfricată, liniștită, care accesează calmul interior. Inspiră, umflă abdomenul. Pe expir, adu genunchii din nou la piept. Acum, caută să cuprinzi pieptul, genunchii cu ambele brațe, inspiră și ridică și caută să duci nasul cât mai aproape de genunchi.
Respira aici. Respirații abdominale lungi pe minim 4 timpi. Abdomenul este contractat, lucrează. De asemenea, centrul gâtului lucrează. Și ultima respirație. La capătul expirului, lasă corpul să se relaxeze, întinde picioarele pe podea și mai acordă-ți încă 5 minute de relaxare pentru a lăsa corpul să integreze tot ce a primit. Brațele sunt deschise lateral, picioarele relaxate. Închide ochii și lasă respirația să curgă singură, în ritmul ei natural, necontrolat. Rămâi aici, cu ochii închiși. Relaxează brațele, relaxează degetele de la mâna dreaptă, degetul mare, arătător, mijlociu, inelar, degetul mic. Relaxează încheietura mâinii drepte. Relaxează brațul drept. Relaxează umărul drept. Relaxează umărul stâng, brațul stâng, cotul stâng, încheietura de la palma stângă. Relaxează degetele de la palma stângă. Degetul mare, arătător, mijlociu, inelar și mic. Relaxează pieptul, relaxează spatele. Relaxează abdomenul inferior, superior. Relaxează întreg spatele. Spatele tău e relaxat. Relaxează gâtul, partea din față, în partea din spate. Relaxează capul, mandibula, buzele. Relaxează pomeții, relaxează fruntea. Relaxează tot creștetul capului. Relaxează șoldurile, relaxează picioarele, piciorul drept, piciorul stâng. Relaxează degetul mare de la piciorul drept, arătător, mijlociu, inelar și mic. Relaxează degetul mare de la piciorul stâng, arătător, mijlociu, inelar și mic. Tot corpul tău este relaxat. Toată greutatea lui se scurge acum în pământ. Nu ai nimic de făcut, pur și simplu lași corpul să integreze toate posturile pe care le-a primit astăzi. Mișcările combinate cu respirație, mantrele de deschidere a inimii neînfricate și toate posturile care au deschis pieptul, au lucrat coloana, spatele, șezutul, pulpele. Eu, ușor, am să închid această sesiune, dar te invit, înainte de încheiere, să asculți, fără să pronunți, sunetul OM. Sunet care are ecouri puternice în corp. Sunetul primordial al forței creatoare. Rămâi așa relaxată, întinsă pe spate, relaxat.
ascultă sunetul, iar după ce sunetul se va fi încheiat, mai rămâi așa câteva secunde cu ochii închiși și ascultă-ți vocea interioară. După ce voi închide eu, rămâi cu ochii închiși, întinsă pe spate, pentru a-ți asculta ce mai are corpul tău să-ți transmită după această practică. Inspir. O